Dragilor, astăzi o am alături de mine din nou pe Andy, care are foodblogul andy.ro. Acolo puteți să o găsiți și să vedeți ce face ea. Face o treabă extraordinară și pe mine m-a convins după ce mi-a făcut delicinea aceea de supă broccoli cu brânza aia bună. Ce o să-mi faci astăzi? Te rog, spune-mi, Andy, că nu mai pot. O salată de iarnă, că încă e frig afară. Așa e, așa e. Sincer, la noi e cald, dar într-adevăr afară e frig. Da, afară e încă deci, frig. Și m-am gândit să o aduc pe prietena mea, Quinoa, care este plină de proteine. Și... Așa, micuță și... Da, este foarte micuță. Dar este considerată super aliment. Adică are atât de multe proprietăți nutritive, încât acum a devenit foarte la modă. Dacă nu aveți Quinoa, puteți să folosiți și mei. Iar meiul este tradițional românesc, înainte dacii făceau mămălire din mei. Deci aveți iată, variantă, aveți da? Aveți variantă, da. Dar această mică prietenă pe care am adus-o în vizită astăzi, o să vezi că pe lângă faptul că este foarte plină de nutriențe, este și foarte delicioasă. Foarte bună în salate. Eu fac din ea în mod normal burger. Și o să vezi prin oraș foarte mult burger vegetarieni cu quinoa. Și asta pe post de carne? Pe carne, da. Ok. Sună interesant. Oricum, deja m-ai convins. Da. În afară de quinoa, care să zicem că este ingredientul puțin mai rar și mai scump și care am zis se poate înlocui cu mei, restul ingredientelor eu zic că sunt relativ ușor de găsit. Ce avem? Avem, avem niște varză roșie. Și pentru culoare, dar și pentru că are totuși un gust puțin diferit. Un pic, așa, puțin. Niște salată verde care crește bine în solar. Iarna, da. Trebuie să recunoaștem, nu este salată din câmp, dar e ok. Niște porumb congelat. Aha, ok. Am putea să folosim și porumb din conservă. Mie îmi place ăsta congelat, că mi se pare un pic mai fresh, așa, mai își ține cot mai bine. Eu nu știu cum să, da. Să-ți explic. Da, așa. Și câteva roșii cherry și o să facem niște curtoane din pâine cu maia. Să începem! Să începem! O să, prima oară o să punem quinoa la fiert, pentru că are nevoie de aproximativ 20-30 de minute să fiarbă. Pun apa? O să pun mai întâi un pic de quinoa. Nu punem foarte multă, deși o să facem o salată măricică, atât e suficient. Oameni, se umflă puțin, știi? O să se mai umfle și la sfârșit o să strecăm bine. Haide, mai pun. Când te văd cu ochii ăia, gata, da. Parcă e ceva. Da, începe să fie altceva. Se mai umflă. Și tu, nu are să o acoperi cu apă, uite. Mie îmi place și orezul. Orezul care îl fac pentru salate, nu pentru pilaf. Și quinoa, să le fierb în foarte, foarte multă apă. Pentru că deci asta am descoperit eu că e secretul, ca el să nu devină pilaf, să nu se lipească, știi? Să nu se facă așa lipicios și nasol. Gata, dăm drumul. Te rog. Perfect. Între timp, eu m-am trezit de dimineață și am preîncălzit cuptorul. Băi, ce harnică e, Andy. Am fost super harnică. La 180 de grade, cu puțină ventilație, poate chiar și grill pentru curtoane. Foarte multă lume face curtoanele cu ulei. Le amestecă pâinea cu ulei, cu sare, cu diferite condimente. Mie îmi place să le fac simple. Pur și simplu doar pâine coaptă în cuptor, pentru că o să-și ia din vinegreta salatei și ulei și un pic de zeamă de lămâie, știi? Deci și crutoane, fără... Fără nimic, pur și simplu pâine coaptă în frigider. Okay. În frigider, doamne, în cuptor. Nu știu mai știu ce-ți mai spun. Poate și în frigider, cine știe, o să apară... În timp, da. Deci. O să le tai, pur și o să tai pâinea. O să tai așa câte două felii. Și o să punem aceste crutoane în tavă. Tava am tapetat-o deja cu hârtie de copt. Uite, voi... Da, dacă poți să... Și punem pur și simplu... Da, tu ții tava sau... Așa. Așa, și punem curtoanele, dar le întindem într-un singur strat. Adică nu le lăsăm să fie unele peste altele. Și facem lucrul ăsta, o să avem nevoie de mai mult de două felii de pâine, pentru că salatele vegetariene, pe gustul meu, sunt mari. Și sunt pline de lucruri, adică nu așa două curtoane, trebuie să fie ca o masă. Curtoane sunt suficiente pentru salata noastră și le putem pune la cuptor. Ah, ok. Mamă, cum arată! Vezi?
micro-inelele mele? Wow! Dar chiar așa arată. Chiar așa arată, nu? Așa mi se pare. Gata, să... E gata, oprim. Și acum trebuie să scăpăm de apa asta în exces. Da. Și uite, eu o să țin strecurătoarea ca să facem teamwork și tu pur și simplu o să torni tot conținutul aici. Tot conținutul, cu încredere. Cu încredere, așa. Pam, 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 pam. Pe care o să-l punem înapoi în găița noastră. Îl mai scurg puțin. Te vezi? Mai curge un pic de apă. Mă, chiar. Și aș vrea să fie cât mai... Eu nu-mi place în salată, vezi, o să am vinegreta și chiar nu vreau să rămână. Și atunci știi cum o să fac? O să pun strecurătoarea deasupra oalei. Și așteptăm. O lăsăm pe pită și până facem vinegreta... Am scos între timp și crutoanele. Ele sunt aici, pot să încep deja să le adaug în salată. Ia uite-le. Yummy and crunchy and nice. Avem culoare, avem textură. Exact, exact. Și avem multă, exact, multă sănătate și pasiune aici. Exact. Asta îmi place. Asta e de bază. Deci, Andy, trebuie să mai vii pe la noi. O să mai vin, neapărat, pentru că e foarte fain la voi în bucătărie. Mulțumim mult. O să storc lămâia old school. Așa, cum, da? Și țin mâna ca să-mi pice mie în mână sâmburii, să nu-i găsim noi după aia în salată, știi? Și vezi, crutoanele mele s-au îmbibat acum foarte frumos cu zeama de lămâie. O să torn puțin și ulei. O să pun niște ulei de măsline. Puțină sare. Piper, fără de care viața este pustiu. Ah. Chiar e pustiu. Da. Viața e pustiu rău fără. Deci mie îmi place oricum să mănânc spicy, dar dacă nu mănânc spicy, măcar piper, măcar să fie. Măcar piper, știe? Da, exact. Măcar piper. Ia uite ce frumos se face, doamne. Da, vezi? Vezi, zici că e un desert. Da, exact. Și acum, da, o să punem și quinoa. Uite, vezi, nu n-a devenit apoasă. Asta încercam să evit prin fierberea în multă apă. Te invit să o pun așa? O punem deocamdată jumate și mai amestecăm și ne mai hotărâm, dar în principiu, băi, eu zic că da, că de-aia am pus cantități, da, concrete. Ia uite, doamne, cum arată. Pun asta deoparte. Deoparte. Asta este, repet, o salată super hrănitoare de iarnă. Ce mai merge foarte bine într-o astfel de salată, ca să fie și mai hrănitoare, putem pune, dacă găsim, germeni. Germeni din diferite, germeni de grâu sau de lucernă sau din diferite alte semințe. Iar sunt foarte, foarte hrănitor și dau un boost de energie foarte mare în timpul iernii. Deci la această salată eu am încercat și merg foarte bine germeni. Ia uite cum arată și uite cât e de colorată. Arată super, miroase foarte bine. Și foarte gustoasă. Urmează. Urmează. Ce urmează? Să o mâncăm, nu? Partea mea preferată, da. Să-mi spui dacă am asezonat-o suficient, că asta e problema când nu faci vinegreta. Nu controlez foarte bine proporțiile dintre zeama de lămâie. Voi și... fi cel mai aspru critic, ia, îți promit. Haide să vedem. Ce-am pregătit și ție, așa? Am pregătit și mie, mulțumesc. Ia să vedem, să luăm așa puțin. Uite, vezi, nu e quinoa, nu mănânci quinoa, mănânci salată, s-a împrăștiat foarte bine prin... Puțin crunchy? E perfectă. E perfectă, nu? Andy. O să mai încerci? E șocant de bună, jur. N-am mai gustat așa ceva până acum, îmi zic sincer. Asta e cina mea. De obicei eu mănânc cam jumate de castron din asta la o cină. Într-o seară poastă, într-o seară bună, îl mănânc pe tot. Și o roșie, sau? Acum e la fix cât ai pus cu lămâie și sare, e perfectă. Am zis, mulțumesc mult. Neapărat să mai vii să nu mai faci ceva. Din păcate, acum eu te voi lăsa și plec cu salata. Pe data viitoare, da,